Hai noroc la toată lumea! La începutul lunii septembrie, profitând de ultimele zile de concediu, am planificat o tură de vreo 4 zile prin Arad și Timiș. În prima zi am tras la campingul din Groșii de Timiș, un loc liniștit și curat. Cum eram destul de încărcat cu bagaje, la căpălnaș mi se rupsese o spiță. A doua zi am pornit spre lacul Surduc, iar drumul devenea din ce în ce mai interesant. Hai să bem o bere. De la Valea lui Liman am continuat spre Luncani, printre dealuri pline de verdeață și aer curat. Lumea venise la plimbare profitând de soarele blând de septembrie. Tot acum începea și urcarea. La Luncanii de jos nu am căutat celebrul Translucan care nu duce nicăieri, ci am continuat spre Luncanii de sus și Zol. Surpriza plăcută, drumul era proaspăt modernizat. Ba da, sus în Luncanii ăștia. Salt. Continuu. Turnirea Gauci. Urcarea nu se mai termină. Coborâri scurte sunt urmate de pante și mai mari. Peisajele însă compensează din plin. Aici e coborârea. Mai bine ne dăm jos să nu riscăm. Dacă putem să lățânem bicicleta. 5 km de coborâre foarte abruptă. Dacă n-aș avea spița ruptă, n-aș avea probleme să cobor, dar așa nu vreau să am surprize. Aici este coborâre de 14%. După gladna română, un drum agricol asfaltat te scoate de pe județeanul circulat de mașini. Cinste celor care l-au făcut. Lacul Surduc. Pe malul lacului Surduc este un camping cu căsuțe, dar și locuri de cort. Este și un debarcader de unde se pot face plimbări cu un catamaran și hidrobiciclete. Campingul are și un restaurant cu meniu mai de cantină, dar bun pentru un ciclist infometat. Ziua următoare, după ce s-au uscat cortul și am băut cafeaua, am pornit spre județul Arad, având parte de mai multă sălbăticie.
Acolo e ceva sat cu nume de Panini. Paninova. Apar primele semne ale unei cartografieri deficitare a zonei. Drumul e la 80 de metri la stânga. Dar e clar că nu pe acolo este drum. Era ceva într-adevăr, dar nu mai părea să fie folosit de mult. În schimb, ăsta clar duce spre sat. La un moment dat o să întâlnească cu vechiul drum, sper. Deși în mare parte mersesem pe asfalt, mă apropiam de granița județului Arad, iar la Crivopara își băiam după drumul județean ce ducea la Labașinți. Asfalt! Oh, ce bine! Drumurile astea comunale sunt faine. Dacă am crăpături, dar sunt bune. Oh, pentru bicicliști. Și că n-ar fi ăsta drumul. Știi unde dracul l-au trasat? Și unde e ciobanul cu oile astea? Fără cap. Nu duce nicăieri. Și lăsat în paragină, plin de grăpături. Oare trebuie să urc peste deal? Și unde aici? Unde să o iau? Na, asta e bună. Și aici să că se uit la dreapta. N-am unde să iau. No, să mă întorc. În cele din urmă, cu încă o spiță ruptă, am pornit peste deal, urmând pe satelit drumul județean. Părea complet abandonat, circulat sporadic de utilaje forestiere, cu intersecții de drumuri secundare nemarcate. Ca norocul că am avut internet și localizare bună pe GPS, încât să mă pot orienta. La un moment dat am dat de drumul de pietriș despre care îmi vorbise un localnic, însă spre marea surpriză acesta nu era drumul județean, care se pierdea în pădure, ci unul complet nemarcat pe nicio hartă. Ăsta e drumul județean, dacă zine să crezi. Până la urmă, chitându-mă după harta satelit și cu o pană la un cauciuc tăiat de pietre, am ajuns la Labașinți, iar la Agrovillage am încheiat tura cicloturistică cu o bere rece.